Vrei să montezi o cameră video de supraveghere digitală IP Wi-Fi în exterior și ai nevoie de câteva informații necesare? Urmărește acest video până la final. Pentru a proteja conexiunile camerei video de praf, de apă, ai nevoie de o doză specială pentru exterior cu un grad de protecție de minim IP64. Se aduce un cablu prelungitor până în doză și se montează o priză mică. Acestea sunt cablurile de la camera video, unul este pentru alimentare, iar celălalt pentru semnal, în care intră o mufă RJ45. Aici avem adaptorul de alimentare al camerei video, se pune în doză și se conectează la cameră și la priza cu 230 de volți. În acest moment camera va porni, ea este deja configurată. Dacă ai nevoie de un video tutorial pentru configurare, îl găsești în descrierea acestui video sau pe acest canal de YouTube. Acesta este un cablu de rețea Ethernet UTP cu mufe RJ45 la ambele capete, care se conectează între camera video și router. Urmează în câteva momente să îți prezint cum se conectează și când este nevoie de el. Capacul dozei are o garnitură de cauciuc pentru protecție împotriva apei și a prafului. Se fixează pe doză după conexiuni. Îți recomand ca atunci când introduci cablurile în doză, să le introduci pe partea de jos a dozei și să umpli cu silicon acea presetupă de cauciuc. Camera video se poate monta lângă doză, intrând cu cablurile așa cum am făcut eu acum, sau pe capacul dozei intrând cu cablurile tot la fel ca aici, ori găurind capacul în mijloc și se introduc cablurile pe acolo. Urmând a se pune silicon între capac și camera video, apoi se fixează în șuruburi. Dacă camera video este la o distanță mai mare de router și semnalul este slab, apare offline mereu în aplicația mobilă. Pentru a rezolva problema, o soluție este să schimbi routerul cu unul care emite un semnal mai bun sau adaugi și conectezi un cablu de rețea cu mufe RJ45 între router și camera video. Ai văzut că am adăugat și eu aici un cablu de rețea, o conectez și la alimentare, apoi intru în aplicația mobilă. Îți propun câteva sfaturi de care trebuie să ții cont înainte de a monta o cameră IP wireless, fără să mai aduci acest cablu de rețea Ethernet de la un router, doar să o conectezi la o priză. Ține cont de puterea semnalului wireless în locul în care vrei să montezi o cameră. Semnalul poate fi influențat de numărul de pereți, de grosimea acestora, numărul de uși, de distanță, de materialul din care este făcută clădirea. Este foarte important să ai o legătură Wi-Fi solidă între router și camera video dacă vrei să ai imagini fluide și de calitate. Poți face o verificare rapidă cu telefonul mobil în locul în care vrei să montezi o asemenea cameră. Dacă semnalul Wi-Fi este peste nivelul mediu, atunci este ok să montezi camera în acel loc. Accesez aplicația și mă conectez la camera video. Ea funcționează. Intru la setări de internet să văd dacă am selectat router mode.
Se observă că este selectat. M-a întrebat cineva la un video anterior dacă camera video se deconectează de la energia electrică. Când revine alimentarea cu energie, rămâne în poziția în care a fost pusă? Hai să o testăm. O deconectez de la energia electrică și o conectez din nou. Se observă că după reconectarea camerei la energia electrică, ea revine în poziția în care a fost orientată înainte de deconectare. Eu îți mulțumesc pentru atenție, dacă ți-a plăcut un like și rămâi aproape de acest canal de YouTube.